Salutare tuturor! Turcan îi va spune lui Mine că, de fapt, Somer nu o iubește și ia în considerare divorțul. Când Mine află aceste fapte, își va continua relația cu Somer, despre care spune că nu provine dintr-un divorț. Eu spun că seria Upcase Kardeş ar trebui să dureze mult, iar Turcan să fie o femeie puternică de acum înainte. Aștept comentariile și susținerea voastră despre serial. Turcan i-a spus lui Mine că căsătoria lor cu Somer a fost o minciună. Pentru că al meu se oferise ipocrit să-i fie prieten cu Turcan. Ca o prințesă singuratică în castelul în care a fost închisă, Turcan avea nevoie de cineva cu care să poată vorbi și cu care să-și împărtășească secretele. Incapabil să vorbească despre chinul iadului prin care a trecut pentru ca familia sa să nu fie supărată, Turcan, care chiar a aruncat în mare cheia casei care i-a fost dată de tatăl său, va împărtăși, din păcate, momentele sale cele mai speciale cu Mine pentru o perioadă. În timp ce, după ce a aflat secretele lui Mine Turcan, adevărul pe care vrea să-l audă, aproape că va țipa de bucurie. Totuși, Mine, care i-a spus lui Somer să nu mai vină la Mine înainte de divorț, le-a dat ocazia lui Turcan și Somer să se apropie. Astfel, cu adevărurile pe care le-a auzit de la Turcan, Mine se va întâlni din nou cu Somer și va decide să-și continue relația indiferent de circumstanțe. Desigur, întâlnirile secrete ale lui Mine și Turcan se vor încheia când Ruhan va afla despre această situație. Cu toate acestea, cred că Ruhan ar putea încerca să o chinuie pe Turcan atunci când încearcă și nu reușește să o influențeze pe Mia pentru a preveni aceste discuții. După cum se vede în trailer, Turcan nu vrea ca Somer să părăsească casa. Turcan va trebui să spună o minciună, probabil pentru că frații ei Don și Deria o pun pe Turcan un pic de stres. Cu alte cuvinte, când Donen și Deria, care spun că au venit să-și viziteze surorile brusc, întreabă dacă cumnatul meu este acolo, Turcan va spune aici. Deci nu va vrea ca Somer să meargă după surorile ei. Astfel, când Somer va fi încuiat în camera, o va anunța pe Mine, care îl așteaptă, telefonic, bineînțeles, vorbind despre o situație ca o întâlnire, o va suna fara să-i spună că este al meu. De asemenea, se pare că Somer și cele 3 surori sărbătoresc. Deci poate fi ziua de naștere a cuiva sau fetele ar putea dori să se distreze cu surorile lor mai mari ca pe vremuri. Faptul că surorile se distrează și îl adaugă pe Somer la această distracție va provoca evoluții pozitive pentru Somer, chiar dacă acesta nu zâmbește. Pe de o parte, o mină necompletabilă care vorbește constant despre bani, datorii și investiții și, pe de altă parte, o Turcan înțelegătoare, răbdătoare și devotată, care fascinează cu frumusețea ei. Pentru Somer, cred că putem vedea că aceste două femei încep să simtă că sunt diferite, aproape ca alb-negru. De asemenea, după ce Mine și Turcan au avut probleme, ar putea Mine să-i dea în mod deliberat lui Turcan o tactică să-l prindă pe Somer. Putem gândi. Așa că cred că al meu poate transforma dragostea lui Somer pentru el într-un test. Ozer, în schimb, îl va da vina pe Ruhan după ce a aflat că Mine este însărcinată și va fi o mare criză între ei. Ozer, care admiră în mod deosebit structura familiei lui Turcan, va fi profund întristat de gândul că Turcan și această familie frumoasă va răni, că indiferent ce va face Priority, Somer nu va renunța la Mine și că vor avea un copil. Adevărul este că Ozer, care este copălșită de ambițiile nesfârșite ale lui Ruhan, va încerca să găsească alinare în alte femei. Și din păcate, cred că vom urmări filmările cu Ozer care îl înșeală pe Ruhan cu altcineva în episoadele următoare. Ruhan se gândește să-l facă pe Turcan să se antreneze pentru a-i atrage atenția lui Somer. Cu lecții precum limbă străină, muzică, cultură generală și chiar etichetă, Ruhan o va îndruma pe Turcan să aibă cunoștințe și maniere potrivite familiei ei atunci când intră în societate, precum și frumusețea ei. Pentru că Ruhan a fost inconfortabil de cuvintele lui Turcan la întâlnirea companiei și pentru că nu cunoștea eticheta familiei lui Turcan, a privit familia și Turcan cu aroganță. Pe de altă parte, a fost o scenă frumoasă că Ozer și Ruhan au fost fascinați de frumusețea vocii lui Turcan. În plus, faptul că Ruhan a exprimat fără să știe că a simțit căldura familiei în timp ce însoțea cântecul cu mireasa lui Turcan ne-a făcut să experimentăm scena. A fost cu adevărat o scenă uimitoare și emoționantă. Mulțumim distribuției și echipei.
Pe de altă parte, așa cum se vede în trailer, Return, care i-a scris o scrisoare lui Hakan pentru că l-a amenințat pe Dilek Return, va pune scrisoarea în secret în buzunarul lui Hakan. Return, care va avea greu să vadă acest incident de către Deria, va cădea într-o situație de parcă s-ar fi îndrăgostit de Hakan și o ascunde de Rich. Când lucrurile se destramă cu sora lui, Return va trebui să spună adevărul. Așa că îi putem vedea pe Deria și Dilek luptă pentru Hakan. Desigur, cred că Nesrin, care se uită la disciplină, poate trăi zile foarte triste din cauza luptei fetelor și le pedepsește. Furtul lui Fatih de bani îl va face pe Sadk să aibă zile stresante și tulburi. Deci Nesrin încearcă să întrețină familia cu salariul ei. Sadk, care face un mare sacrificiu pentru fericirea familiei sale, va încerca să ascundă acest furt pentru o vreme. Dar când Erfan își bate joc de asta și o spune, Nesrin va afla despre bani și furt. Sacrificiul pe care l-a făcut pentru fiicele sale îi va îngreuna pe Nesrin și Sadik. Este ca și cum Nesrin nu va afla că banii sunt o sumă atât de mare, așa că Sadk ar putea încerca să treacă peste eveniment cu o minciună de parcă mi-ar fi furat salariul. Dar probabil că Mesut ar fi văzut furtul și cu cuvintele sale nevinovate poate spune că Fatih a luat banii. Avea deja de gând să-l aducă acasă pe Sadik Mesut ca fiu adoptiv. Rezolvarea acestui furt îi va permite lui Mesut să vină acasă. Se mai poate afla că Nezahet Fatih are bani. Când Nezahet află despre furt și își dă seama că Fatih a furat acești bani, va trebui să ascundă adevărul. Încă o dată, cred că va avea o perioadă foarte grea între cei doi frați. Prieteni, am ajuns la finalul videoclipului nostru. Puteți activa notificările pentru a fi la curent cu videoclipurile noastre. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să lăsați un comentariu și să dați like videoclipurilor noastre. Ai grijă de tine! La revedere!